Ca o punte între Europa de Est și cea de Vest, Viena și spionajul sunt practic sinonime. Capitala Austriei este cunoscută pentru cafenelele, opera, valsul vienez, labirintul de tuneluri și legile laxe privind spionii străini, ceea ce o face un lider atât în cultură cât și în artele obscure. Se crede că cel puțin 7.000 de agenți își desfășoară activitatea la Viena, capitala mondială a spionilor. Nu este un secret faptul că există tuneluri sub pământul Vienei, tuneluri care leagă case, străzi sau chiar cartiere. Un loc magnific, uitat de mulți ani, este Annenhof, fondat în anul 1320 ca spital pentru pelerini. Pivnița clădirii a fost transformată în ceea ce am numit un club de noapte în secolul al XIX-lea. Câțiva ani mai târziu, sala de teatru Tabarin s-a alăturat pivniței cu mai multe etaje în care încăpeau aproximativ 2500 de oameni. Locul a fost închis în anii 1940. Ofițerii sovietici au fost atrași de capitala Austriei după cel de-al doilea război mondial, transformând-o într-un câmp de luptă între serviciile de informații socialiste și cele occidentale. Spionul Ronald Pelton și trădătorul CIA, Edward Lee Howard, și-au întâlnit contactele KGB aici, în timp ce agentul britanic Kim Philby a introdus ilegal activiști de stânga prin canalele de scurgere ale orașului. La Viena, fostul analist NSA Ronald Pelton s-a întâlnit cu ofițeri KGB, printre care Anatoli Slavnov. Acolo a transmis informații despre operațiuni secrete americane, inclusiv despre Ivy Bells, programul prin care Statele Unite interceptau comunicații sovietice prin cabluri submarine. Potrivit relatărilor, Pelton a mers la Viena în 1980 și 1983, a stat inclusiv la reședința ambasadorului sovietic în Austria și a fost chestionat de KGB în sesiuni care puteau dura până la 8 ore pe zi. Chiar și în 2010, spionii ruși au fost schimbați pe pista aeroportului din Viena cu britanici și americani, inclusiv cu faimoasa spionă rusă Anna Chapman și cu Sergei Skripal, victima otrăvirii cu Novichok. Viena a fost întotdeauna plină de secrete, în mare parte pentru că singurele activități de spionaj considerate ilegale în Austria sunt țintirea directă a secretelor de stat austriece. Împăratul roman Marcus Aurelius a înțeles importanța geografică a Vienei în anul 180 după Hristos, iar orașul a devenit în cele din urmă capitala Imperiului Austro-Ungar în 1556, după ce Habsburgii au cucerit Ungaria și Boemia. Agentul polonez Jerzy Kulczycki a spionat tabăra turcească la sfârșitul anilor 1600 și a fost răsplătit având posibilitatea de a alege din prada de război. În loc de aur sau țesături scumpe, a ales pungi de cafea și îi se atribuie fondarea primei cafenele splendide din Viena. Cafe Fraunhuber, înființată în 1824, este o fostă baie publică unde Mozart și Beethoven au susținut ulterior concerte, dar Cafe Central oferă o legătură mai modernă cu spionajul. Iconica cafenea vieneză a fost un punct de întâlnire pentru spioni în timpul celui de-al doilea război mondial și al războiului rece. Se pare că Philby era un client fidel, la fel ca și psihiatrul Sigmund Freud și revoluționarul rus Leon Trotsky. Mult sub turnurile gotice ale Vienei, cupolele baroce și palatul Hofburg se află sistemul de canalizare al Vienei. La aproximativ 7 metri sub nivelul străzii, rețeaua de tuneluri traversează 2400 de kilometri din oraș, permițând oamenilor să treacă nevăzuți. Construite în anii 1830, tunelurile au rămas practic neschimbate. Ca tânăr idealist, în 1933 Philby și-a întâlnit prima soție la Viena,
unde i-a ajutat pe cei care se opuneau guvernului fascist să scape prin canale, Biblioteca Națională a Austriei deține o arhivă completă de documente despre operațiunile secrete ale Gestapoului la Viena și o colecție de rapoarte declasificate despre activitățile agențiilor de informații sovietice și occidentale în oraș. Dar biblioteca are și propriul său trecut întunecat. Moștenirea spionajului Vienei își are originea în monarhia habsburgică, profitând de locația sa centrală în Europa. Geografia orașului, situat între est și vest, l-a transformat într-un punct central de informații, o tradiție inițiată odată cu rețeaua poștală a împăratului Maximilian I în 1490, utilizată ingenios pentru interceptarea și supravegherea scrisorilor. Această utilizare timpurie a serviciilor poștale în scopuri de informații a pus bazele apariției Vienei ca un centru central pentru activitățile de spionaj. Sub Habsburgi, importanța strategică a Vienei a crescut, necesitând operațiuni sofisticate de informații. Ambițiile politice și militare ale monarhiei au catalizat dezvoltarea unei infrastructuri robuste de spionaj, poziționând Viena ca un centru vital pentru colectarea de informații și supraveghere. Această epocă a marcat începutul îndelungatei tradiții de spionaj a Vienei, care avea să evolueze și să se extindă în complexitate de-a lungul secolelor. În timpul mandatului prințului Clemens von Metternich, ca ministru de externe al Austriei, Viena a atins rolul său de vârf în spionajul european. Abilitățile strategice și de spionaj ale lui Metternich au fost demonstrate în special în timpul Congresului de la Viena din 1814 până la 1815. Acest eveniment, care avea ca scop remodelarea Europei post-Napoleon, a transformat Viena într-un loc de întâlnire pentru spionii internaționali atrași de adunarea de diplomați influenți. Promovarea conservatorismului a dus la o rețea sofisticată de supraveghere și la înființarea biroului de probe în 1850, marcând un pas semnificativ în profesionalizarea activității de informații din Viena. Austria a avansat către neutralitatea oficială în anii 1950. Legile emise incriminau spionajul doar dacă era îndreptat împotriva Austriei. Spionajul era și încă este o afacere, deoarece aduce în țară o mulțime de oameni cu mulți bani și mult sprijin. Potrivit New Statesman, prezența diplomatică rusă la Viena este anormal de mare, iar enorma sa misiune permanentă pe lângă Națiunile Unite este, cred experții, un centru al activității de informații. Viena este considerată de mult timp unul dintre principalele centre mondiale ale spionajului, fiind frecvent supranumită capitala spionajului datorită neutralității Austriei, poziției sale geopolitice și concentrării de organizații internaționale. Motivele pentru care are această reputație. Neutralitatea Austriei a făcut din Viena un loc convenabil pentru servicii secrete rivale, inclusiv în timpul războiului rece și după 2022. Prezența multor organizații internaționale, ONU, OPEC, atrage diplomați, negociatori, experți și, implicit, agenți de informații. Reuters notează că Viena găzduiește instituții precum OSCE și organisme ONU. Mulți agenți operează sub acoperire diplomatică. Reuters relata încă din 2018 că sute de agenți străini lucrau în Viena sub acoperire diplomatică, deși un oficial austriac spunea atunci că Bruxelles devenise un centru și mai mare. Legislația austriacă a fost mult timp relativ permisivă. Spionajul împotriva altor state sau organizații internaționale a fost tratat mai lax decât spionajul împotriva Austriei. Surse specializate menționează acest lucru ca motiv major pentru reputația Vienei. Evenimente recente confirmă.
Austria a expulzat 3 diplomați ruși la începutul lui mai 2026, după ce s-a descoperit o rețea masivă de antene satelit pe acoperișurile ambasadei ruse și ale complexului Russen City, pe malul Dunării. Oficialii austrieci și occidentali spun că acestea formează unul dintre cele mai mari hub-uri de interceptare electronică, SIGINT, ale Rusiei din Occident, date din Europa, NATO, Orientul Mijlociu și Africa. Antenele schimbau chiar direcția în funcție de evenimente, exemplu conferința de securitate de la München. Aceasta este a 14-a expulzare de diplomați ruși din 2020 încoace. Un nou proiect de lege, Legea spionajului criminal din 2026, prevede o înăsprire drastică a reglementărilor. Unul dintre principalii catalizatori ai acestui lucru este procesul de mare amploare al fostului ofițer de informații Egisto Ot. Proiectul actual de lege al Ministerului Justiției, datat 9 martie 2026, prevede pedepse cu închisoarea de la 6 luni la 5 ani pentru spionaj împotriva organizațiilor internaționale cu sediul în Austria. Aceasta s-ar aplica activităților de spionaj care vizează instituții precum Agenția pentru Drepturi Fundamentale a Uniunii Europene sau Organizația Națiunilor Unite.